Vă salut, dragi prieteni! Astăzi vreau să vă vorbesc despre un lucru foarte interesant, despre fermentarea prunelor. Am cules prune și ca să scoți un alcool de calitate, ca să scoți o cantitate mulțumitoare de alcool din borhot, trebuie să respecti niște reguli. Dar mai întâi să vă spun ce este de fapt fermentarea. De fapt, ce este fermentația? Fermentația zice că este degradarea nutrienților în lipsa aerului. E un fel de oxidare incompletă în lipsa aerului. Deci, ca să obții alcool din borhot, trebuie să faci o fermentație anaerobică, deci în lipsa aerului. Este foarte important. Ce se întâmplă? Pe suprafața frunzelor, plantelor, fructelor sunt drojdii. Și în cazul borhotului de țuică, drojdile descompun carbohidranții și zaharurile din borhot. Acum, drojdile astea sunt de foarte multe feluri. De exemplu, cred că oricine știe că fermentația este de mai multe feluri. Este fermentație alcoolică, este fermentație acetică, este fermentație lactică și în stomac. În stomacul oamenilor sau animalelor este o fermentație. Sau care a văzut pe fundul lacurilor bule de aer care ies la suprafață, acolo pe fundul lacului sunt materii organice care se descompun și fermentează. În cazul producției de alcool ne interesează fermentația alcoolică și trebuie să creăm aceste condiții ca să obținem fermentația alcoolică. Ca să obținem o fermentație alcoolică corectă, trebuie să creăm în prima fază condiții drojdilor să se înmulțească. Foarte important. Drojdile de fermentație alcoolică sunt avide după dulce. Deci ele se înmulțesc foarte bine dacă au dulce. Aici am un butoi cu un borhot care este aproape fermentat. În acest butoi am cules ieri prune, aștept să fermenteze, și în acest butoi am cules prune și trebuie să inițiez fermentarea. Ce fac pentru treaba asta? În acest butoi am prune culese de astăzi, dar la prima oră dimineții. Și acum este după masă, deci au trecut deja aproximativ 10 ore. Probabil că drojdile de fermentație alcoolică deja s-au mulțit și au avut și condițiile să se mulțească. Faptul că nu am tocat prunele, nu le-am apăsat, au rămas spațiu între prune și, cum am spus, fermentația alcoolică, drojdile de fermentație alcoolică se înmulțesc în prezența aerului. După 10 ore de staționare aici în butoi, aceste drojdii sunt suficient de multe ca să inițiez o fermentare alcoolică corectă. Pentru că să nu uităm, un pericol mare la prepararea borhotului, la producerea borhotului, îi să inițiez și fermentare acetică. Fermentarea acetică se produce în prezența aerului și se desăvârșește în prezența aerului. Deci pe mine mă interesează să inițiez fermentația alcoolică și să izolez partea de sus ca să elimin aerul din masa prunelor ca să am o fermentație alcoolică corectă. Deci cum procedez eu? Acum fiecare face cum știe, dar eu vă spun din experiență, cândva de mult aveam un mic cazan de țuică, aveam cunoștințe minime despre procesele astea de producere a țuicii, răchiului sau cum se spune pe în alte părți, pălincă.
Și rezultatele de multe ori erau nesigure și spuneam doar nu au avut prunele dulceață. Nu există. Prunele au dulceață. Peste prunele întregi din butoi am golit o găleată de prune tocate și care le apăs și le nivelez ca să fac un pat cât de cât etanș. Acum el, bineînțeles, o să se mai lase. Eu apăs mie chiar îmi place să fac treaba asta. Îmi place să-mi bag mâna prin aluat, nămol. Observați ce frumos arată. După ce am făcut și treaba asta în care am făcut un pat peste prunele netocate, am făcut o oarecare etanșeizare. Ele în câteva zile, într-o zi, în două, se așează, se pornește fermentația. Eu ce trebuie să fac? Îi pun capacul. După cum vedeți, am pus capacul. La fel, la butoiul mare, nu am avut capac, dar am pus o folie. O să spuneți că nu înseamnă mare lucru. Ba, înseamnă. Pentru că prin fermentație se degajă dioxid de carbon. Și dioxidul ăsta de carbon este mai greu ca aerul. Și se formează un pat de dioxid de carbon între capac și partea de sus a prunelor, între partea de sus a borhotului. Câinele mă deranjează. Mă înțelegeți? Și atunci se formează o fermentație corectă, o fermentație anaerobă, în care nu risc ca să am. Multă lume spune că nu trebuie să pui capacul, că se formează un pat, așa, care izolează prunele. Deci cei de la patul ăla în jos izolează prunele și ăsta e adevărul. Izolează, dar patul ăla care are 5 cm, 10 cm grosime, în patul ăla se formează o fermentație acetică în prezența aerului și cantitatea de acid acetic combinată cu cantitatea de alcool îi schimbă puțin gustul, ceea ce este foarte important. Asta e prima fază legată de fermentația prunelor. Pare foarte complicat, nu e complicat de deloc. Bagi prunele în butoi, pui capacul, dacă ai posibilitate să toci 10% din prune sau fructe ce ai, să faci un pat de izolare sus, dacă nu, dar important e să pui capacul și să faci să se formeze un pat izolator din dioxidul ăla de carbon. Dar important e să nu fie etanș. Bineînțeles că capacile astea nu închid etanș. În situația butoiului mare nu închide etanș. Trebuie să vă spun și despre temperaturile de fermentare. Este recomandat ca temperatura se spune că temperatura optimă de fermentare este între 18 și 20 de grade. Ce se întâmplă dacă e mai puțin, ce se întâmplă dacă e mai mult? Dacă e mai puțin, există riscul, dacă te duci către extreme, către 10 grade, 5 grade, la 5 grade probabil nici nu mai fermentează deloc, există riscul să faci fermentare incompletă. La temperaturi mai mari, la fel, drojdile de natură alcoolică lucrează numai până la 40 de grade, dar deja la 40 de grade ele își reduc mult activitatea și la peste 40 de grade, la 50-60 de grade, drojdile astea mor. Drojdile astea mai mor dintr-o cauză. După ce borhotul a fermentat și concentrația alcoolică a borhotului se ridică către 13-14 grade concentrația alcoolică, ele mor datorită concentrației mare de alcool în borhot.
Deci înseamnă că s-a făcut o fermentație corectă, alcool este mult în borhot, el e un fel de sinucidere, că ele au inițiat procesul de creare a alcoolului, ele s-au sinucis. Acum am auzit pe multă lume cu musculițele care stau pe patul de borhot și care când fermentația este ok și terminată, datorită faptului că a crescut concentrația alcoolului, ele mor. Da, este adevărat, dar acele musculițe nu contribuie la fermentarea borhotului și la producerea de alcool. Sunt doar ca indicator. Musculițele alea mai fac și viermi, ceea ce e destul de puțin plăcut. În cazul în care vrei să faci o țuică mai nobilă, de exemplu țuică de cireșe, țuică de pere, am găsit într-o documentație undeva, de exemplu la perle Williams, temperatura maximă de fermentare a borhotului să nu depășească 18 grade, pentru că la temperaturi mari se pierde și din aromă. Deci la pere e recomandat 18, maxim 20 de grade, la mere la fel, nu temperatură prea mare. Deci asta ce înseamnă? Înseamnă să nu pui butoaiele chiar în soare, dacă de exemplu e o zi călduroasă de vară, sau să le pui în soare dacă e către toamnă, e o perioadă mai frig, să le mai încălzească soarele. Uite, de exemplu, butoiul ăsta meu mare negru atrage foarte bine și radiația solară. Deci, din cunoștințele mele, la prune, foarte mult gustul de prune este dat de sâmburile prunei. Deci nu știu cât contează temperatura la care a fermentat. Deci, v-am spus, tot secretul este o fermentare alcoolică corectă. Oricine știe, de exemplu, la prepararea aluatului, la care se folosește tot drojdii de fermentație alcoolică, deci ca să faci pâinea, o pâine, ca să faci o pâine, amesteci făină cu apă, bagi drojdie, care drojdie este tot de natură alcoolică. Și se știe că în jumătate de oră, într-o oră, depinde de temperatură, deja crește volumul cu 50, cu 100, chiar își dublează volumul. Asta e fermentația. Fermentația alcoolică e mult mai violentă ca fermentația acetică. Vreau să spun că lăsând borhotul de prune în timp întelugat prin vase, prin butoaie, este un risc foarte mare să se degradeze și să-și piardă concentrația de alcool, plus ce se întâmplă? Alcoolul este nu mult mai ușor, este oricum mai ușor decât apa. Din câte îmi amintesc, un litru de alcool pur are, cred că undeva la 800 de grame, deci cu 20% mai ușor decât apa. Eu vorbesc cu mult patos despre alcool, dar eu nu beau deloc. Dar am multe informații despre chestiile astea, am fost interesat. Anul trecut am construit un cazan, am încercat să construiesc am construit un sistem de rectificare, dacă știu cei care vizionează acest clip ce este acela, care nu știu le spun eu. Rectificarea înseamnă că bagi prunele în cazan și la 75 de grade începe să curgă alcoolul metilic, care la 75 de grade se evaporă. Încerci să menții temperatura în cazan la 75 de grade până iasă tot alcoolul metilic. Bineînțeles că înainte de alcoolul metilic mai sunt și alte substanțe conținute în borhot care se evaporă și au temperaturi de distilare se volatilizează mult mai ușor decât apa. Apa la 100 de grade, alcoolul metilic la 78-80 de grade, alcoolul metilic la 75 de grade, dar înainte de a se evapora și alcoolul metilic, mai sunt diverse substanțe foarte volatile. Oricine a făcut țuică știe că prima dată țuica miroase a aceton, a diluant, alea sunt niște alcooli foarte volatili. După
peste temperatura de distilare a alcoolului etilic, deci alcoolului băubil, mai sunt și alte substanțe cu puncte de cu temperatură de distilare mai mare, către 100 de grade sau chiar peste, și chiar la final nici nu mai știu cum le spune, ulei de fuzel, glicerină, alcooli grei, care nu sunt buni la consum. Iar legat de adăugarea zahărului în fructele din care ai făcut borhotul ca să-l distilezi, părerile sunt împărțite. Eu, din cunoștințele mele, pot să vă spun așa, și din experiența mea. În cazul merelor, dau un exemplu. Anul trecut am făcut un experiment. Am avut un butoi de 250 de kg de mere la care nu am băgat zahăr deloc. Dar nici țuică nu a ieșit. Am reușit să scot undeva la 15 kg de țuică, undeva până în 50 de grade. Deci, la mere nu prea merge fără un supliment, un îndulcitor, că-i miere, că-i zahăr, că-i melasă, că-i altceva. La prune, dacă ai prune bune coapte, e chiar dăunător să bagi zahăr. Pentru că concentrația de zahăruri în prune de regulă este foarte mare. V-am mai spus în prima parte a videoclipului că drojdile de fermentație alcoolică sunt avide după dulce, și tu, dacă ai băgat zahăr în borhot, ele prima dată o să descompună acel zahăr care l-ai băgat tu, pentru că are o formulă mai simplă și mai ușor pentru ele de descompus, și din zahărul ăla creează repede alcoolul. Se ajunge la 12, 13, 14 grade concentrație alcoolică în borhot, ele se sinucid, mor. Și de fapt ce ai făcut? Ai făcut un alcool din zahăr, chiar dacă tu butoiul ai plin de prune, pentru că v-am mai spus, ca să transformi pruna în alcool trebuie să se degradeze, să se oxideze acei nutrienți din prună, și nu o fac dar parțial. Deci eu nu recomand deloc, la prună eu nu recomand zahărul deloc. Prefer să scot cu 10-20% mai puțină țuică, dacă e cazul, dar nu prea este cazul. De regulă prunele au dulceață suficientă. Acum, bineînțeles, și prunele trebuie să le culegi când sunt coapte. În cazul meu le culeg când pe ce se coc, scutur pomul, ce cade. Ce a căzut, culeg în găleți, bag în butoi și tot așa. Ca să fac un rezumat, este simplu. Prune coapte, dulci, să nu fie stricate, băgate la butoi, făcut un pat deasupra sus, din prune tocate, dacă se poate, dacă nu, capac. După ce ai pus capacul, el încep să fermenteze și după ce au fermentat, în cazul în care ai un capac și crezi că fermentația este făcută corect, poți să mai le lași 2-3 săptămâni. Oricum, prin documentație, prin cărți, am găsit că durează și o lună fermentația, dar mă îndoiesc. În distileriile mari, distilerii foarte mari care au chimiști angajați acolo, le distilează fructele la temperatură controlată, la presiune, cu drojdii de cultură, adică special create pentru producție de alcool, și după cum spun, un proces de fermentație se face la ei în câteva zile, în 3-4 zile, din câte mă amintesc. Nu-i cazul în gospodăriile proprii. Dacă ai pus la butoi, în 2-3 săptămâni liniștit poți să faci fierberea prunelor.
Când o să fac țuica, o să fac un video și cum fac eu țuica. Deci pasul 1 ar fi fost culesul prunelor, care trebuie să fie dulci. Așa, pasul 2 ar fi o fermentație corectă. Pasul 3 ar fi o distilare corectă. Pasul 4 ar fi o depozitare corectă. În cadrul depozitării, acolo probabil o să fac un video cum colorez eu țuica, cum îi dau culoare. În cazul meu nu am butoaie de stejar și de dud, am damigene de 50 de litri din sticlă, în care bag bobițe de cafea, bag lemn de dud, așchi de dud și iasă un lucru bun și frumos. Legat de cei care colorează cu așchi de dud sau de stejar sau salcâm, este important să nu se lăcomească, să lase foarte mult așchile alea acolo în alcool, să scoată o culoare foarte, foarte pronunțată, pentru că așchile alea lasă și o anumită cantitate de amărală. O să fac un video și cu cazanul meu, cazan făcut de mine. O să fac un video și cu beciul meu, cu butoaiele mele, cu ce mai am pe acolo, dar mai durează că și eu sunt foarte ocupat. La revedere, dragi prieteni!